Jack și vrejul de fasole. A fost odată o biată văduvă care trăia alături de fiul ei, Jack. Când singura lor avuție, o vacă de lapte, îmbătrâni, mama îl trimise pe Jack să o vândă. În drum spre târg, băiatul întâlni un drumeț ciudat. "Îți dau 5 boabe de fasole fermecată în schimbul vacii tale," îi propuse străinul. Jack șovăi îndelung, dar apoi primi. Când se întoarse acasă, mama îl certă cu asprime. "Ce-ai făcut, netrebnicule? Cu banii trebuia să cumpărăm alt vițel." Apoi, furioasă la culme, luă cele 5 boabe de fasole și le aruncă pe fereastră, iar pe băiat îl trimise la culcare cu burta goală. A doua zi de dimineață, Jack ieși din casă și a avut o surpriză nemaipomenită. Un vrej uriaș de fasole crescuse peste noapte lângă casă. "Boabele de fasole chiar erau fermecate," se gândi băiatul și, curios din fire, se cățără pe vrej până ajunse în vârf deasupra norilor. Privind de jur împrejur, văzu în apropiere un castel mare. "Cine locuia acolo?" se întrebă el mirat. Apoi zări o potecă lungă ce ducea la castel și o urmă până în fața porților mari. Bătu de mai multe ori, dar nu deschise nimeni. Cu mare greutate reuși să împingă o poartă de fier, care în cele din urmă se deschise scârțâind. "Ce cauți aici?" auzi el deodată un glas tunător. În fața lui, o femeie uriașă îl privea încruntată. Jack dădu din colț în colț și abia izbuti să îngaime. "M-am pierdut. Nu mi-ați putea da ceva de mâncare?" Femeia, care nu avea copii, îl privi îmbunată. "Intră. O să-ți dau un castron de lapte, dar fii atent că soțului meu, căpcăunul, îi cam place să mănânce copii." Jack tremura de frică, dar intră. Abia își termină laptele, că afară se auzi mare hărmălaie. Se întorcea căpcăunul. "Uf, uf, simt miros de copilaș," răcni el cu glas înspăimântător. "Repede, ascunde-te!" șopti nevastă sa, împingându-l pe Jack în cuptorul din bucătărie. "A fost vreun copil în încăperea asta?" întrebă căpcăunul bănuitor, adulmecând și cercetând cu privirea peste tot. "Ce copii visezi?" răspunse nevasta. "Așează-te, să-ți pregătesc cina." Căpcăunul, mormăind, înghiți lacom mâncarea. Apoi, după ce își numără monedele din comoară, a dormi. În scurt timp, castelul răsuna de sfărăiturile lui asurzitoare și Jack, ieșind încet din cuptor, văzu monedele de aur pe masă. Iute umplu un săculeț și fugi fără să facă zgomot. Când puse piciorul pe pământ, o găsi pe mama lui așteptându-l. Când îl văzu pe Jack coborând din vrej și ridicând biruitor săculețul plin de monede, biata femeie, care se speriase la vederea vrejului uriaș, izbucni într-un plâns cu sughițuri, din care se opri abia după ce băiatul îi povesti tot. Jack și mama lui erau, în sfârșit, fericiți. Dar, cu timpul, monedele se împuținară, apoi se cheltui și ultimul bănuț, iar Jack se gândi să se întoarcă la castelul de dincolo de nori. De data asta, băiatul se ascunse în bucătărie, fără să fie văzut. În scurt timp, căpcăunul sosi acasă și puse pe masă o găină fermecată care făcea ouă de aur. Jack văzu minunea și, în timp ce căpcăunul dormea, o înșfăcă și o luă la fugă. Dar gălăgia făcută de găină îl trezi pe căpcăun. "Hoțul!" auzi el dinspre castel, dar ajunsese deja departe. Și de asta dată, mama îl aștepta îngrijorată lângă tulpina uriașă și îl întrebă dezamăgită. "Ai furat numai o găină?" Dar Jack alerga vesel prin curtea din fața casei. "Așteaptă și o să vezi," răspunse el. Într-adevăr, după puțină vreme, cu un cotcodăcit voios, găina a făcut un ou de aur și așa, în fiecare zi, fără greș, noii ei stăpâni găseau câte un ou de aur. Acum erau bogați, dar nu întotdeauna bogăția e de ajuns pentru ca oamenii să fie fericiți. Mama lui Jack se îmbolnăvi, sau așa se părea. Toți doctorii care fură chemați să o vadă nu reușeau să înțeleagă ce boală avea.
Femeia era tristă și mânca din ce în ce mai puțin. Jack, pradă deznădejdii, nu mai știa ce să facă. Tot aurul pe care îl dărui găina nu era de ajuns să o vindece pe mama lui. Atunci îi veni o idee. Și dacă m-aș întoarce din nou la căpcăun, poate aș putea găsi acolo leacul de care am nevoie. Îl trecură fiori de teamă, dar gândul că și-ar putea ajuta mama îi dădea curaj să mai încerce odată. Într-o seară se cățără din nou pe vrejul uriaș și de data asta intră în castel pe o fereastră lăsată deschisă. Se furișă prin întuneric până în bucătărie și se ascunse într-o oală mare, unde rămase până a doua zi. După ce-și termină prânzul, căpcăunul se duse să ia o harpă fermecată care cânta minunat de frumos și, legănat de această muzică dulce, a dormit. Din ascunzișul lui, Jack ascultă vrăjit melodia suavă și, în sfârșit, când îl auzi sfărăind, săltă capacul oalei și văzu instrumentul miraculos. O harpă cu totul și cu totul de aur. Se urcă iute pe masă, își făcă harpa și o zbughi cu ea în mâini. Dar instrumentul îl trezi pe căpcăun strigând: „Stăpâne, trezește-te! Un hoț mă fură!" Căpcăunul se trezi într-o clipă, rămase un timp uimăcit, dar apoi o porni pe urmele lui Jack. Băiatul alerga cât putea de repede, dar harpa își tot striga stăpânul: „Taci, taci! Dacă vei cânta pentru mine, te vei simți mult mai bine!" îi spunea bietul Jack, care gâfâia mai să-și dea sufletul decât de repede alerga. În sfârșit, ajunse în locul unde frunzișul vrejului uriaș, răsărind dintre nori, formase un hățiș. Târându-se, Jack ajunse fără să fie văzut la trunchiul vrejului și își dădu drumul în jos. Spre norocul lui, harpa tăcuse. Ar fi fost rău dacă hapsânul de căpcăun l-ar fi văzut coborând pe vrejul de fasole. Când atinse pământul, își strigă mama: „Uite ce ți-am adus!" Ca prin farmec, la auzul muzicii suave a harpei, mama zâmbi din nou după multă vreme. Dar acolo sus, printre nori, mai era cineva care auzise sunetul fermecat și Jack își dădu seama cu spaimă că vrejul uriaș se clătina sub o greutate mare și neobișnuită. „Ascunde repede harpa și adu-mi repede o secure. Trebuie să tai planta înainte să vină căpcăunul," îi spuse el mamei. Cizmele uriașe se zăreau deja când vrejul se prăbuși cu o bubuitură cutremurătoare, trăgându-l pe căpcăun într-o prăpastie din apropiere. În castel, nevasta uriașului nu află niciodată unde își găsise sfârșitul bărbatul ei și Jack se convinse că nu mai avea de ce să se teamă. Sunetul fermecat al harpei o vindecase de tristețe pe mama sa. Femeia era din nou veselă și mulțumită. Găina făcea în fiecare zi un ou de aur. Câte se mai schimbaseră de când băiatul primise cele 5 boabe de fasole fermecate.